Salutare, dragii mei! Eu sunt Fulgușorul de zăpadă. V-ați uitat pe geam zilele acestea? Cred că m-ați văzut. Dar i-ați văzut și pe frații mei? Vreți să aflați cum am ajuns eu la voi pe pământ? Haideți să vedeți cum am călătorit. Am venit de sus, din norișor. Am căzut pe pământ. Am stat jos. De frică, m-am ascuns sub o băncuță. I s-a făcut milă vântului. Vântul m-a luat și m-a dus pe băncuță. Acolo s-au așezat și ceilalți frați ai mei. Ați văzut cum am călătorit? Știți, mie îmi place să mă joc. Vreți să ne jucăm împreună? Vă propun un joculeț. Eu mă voi ascunde, iar voi trebuie să spuneți unde sunt. Sunteți pregătiți? Haideți să ne jucăm! Unde sunt eu, Fulgușorul de zăpadă? Sunt sus. Felicitări! M-ai găsit! Unde m-am ascuns de data aceasta? Exact! Sunt jos, la picioarele fetiței. Bravo! M-ai găsit! Răspuns corect! Unde credeți că m-am așezat de data aceasta? Pe capul pisicii. Perfect! Ai știut unde să te uiți. M-ai găsit! Unde credeți că m-am ascuns? Sub crenguță. Te-ai descurcat minunat! Sper că ți-a plăcut joculețul meu și te-ai distrat. Uită-te pe fereastră și vezi dacă mă vei vedea.